Un zâmbet frumos pe customer service nu e strategie de customer experience. Am văzut branduri care cred că experiența clientului este doar despre inimioare în e-mail-uri. Să zici cu drag la final și mulțumesc că ne-ați ales. Dar când clientul nu înțelege de ce întârzie comanda sau de ce a ajuns produsul avariat, nu mai pasă de zâmbete. Vrea răspuns clar, rapid și predictibil. O strategie puternică de customer experience înseamnă anticipare, înseamnă claritate și înseamnă constanță în tot ce faci. Zâmbetul e bonus, nu e fundație. Dacă în magazinul tău online tot ce ai sunt oameni drăguți, dar care acționează haotic, fără un sistem, deja ai pus panglica pe o bombă cu ceas. Fără procese interne clare, fără timp de reacție stabiliți, fără control exact al experienței oferite, zâmbetul e irelevant. Clienții nu rămân doar pentru că ești drăguț. Rămân pentru că le-ai livrat o experiență fără fricțiune de fiecare dată. Vrei să nu mai pierzi bani pe loialitate iluzorie? Fă procese, nu poezie. Urmărește-mă, te învăț exact ce vor clienții care îți aduc profitul în magazinul tău.